Pace, fraților! Astăzi vreau să vă vorbesc despre sărbătoarea florilor. Pentru unii înseamnă intrarea triumfală a Domnului nostru Iisus Hristos în Ierusalim, pentru alții ziua numelui, să-i spunem așa, nume de flori. Și dacă stăm să ne gândim, Domnul Iisus Hristos nu a intrat o singură dată, nu e o premieră pentru El intrarea în Ierusalim, a mai avut intrări înainte. Și totuși, de ce această sărbătoare este atât de cotată, să-i spunem? De ce a devenit această sărbătoare atât de populară? De fapt, această zi era inițial dedicată zeiței Flora, însă după un timp creștinii au celebrat amintirea Mântuitorului, intrarea Mântuitorului în Ierusalim și automat s-a făcut o suprapunere a sărbătorilor, cea păgână cu cea creștină, și așa s-au luat de la păgâni o grămadă de, să spunem, tradiții și ritualuri de ale lor. Simbolul azi a sărbătoarei sunt ramurile verzi de salcie numite în unele sate și mățișoare, și vedem că de fiecare dată multă lume merge de sărbătoarea florilor acasă cu crenguțe de salcie sau mățișor, cum le mai spunem prin unele zone. În Extremul Orient, salcia simbolizează nemurire. Ea favorizează regenerare. Știm că dacă luăm o crenguță de salcie și o plantăm în pământ și o udăm, bineînțeles, ea prinde rădăcini. Domnul Iisus Hristos a înviat și nu a rămas într-un mormânt. Azi vreau să tragem niște concluzii din sărbătoarea florilor. Nu vreau să o lungesc și știți bine că nu-mi place să o lungesc și nu vreau să fac o predică. Predicile le fac în biserică. Aici vreau doar să tragem niște concluzii din sărbătoarea florilor, și prima este că sărbătoarea este a Domnului Iisus Hristos, nu a noastră, celor cu nume, cum am și eu numele de Florin, Florin, Florica, Dalia, o grămadă de nume de flori, uitând de fapt cine este sărbătoritul. Am ajuns să schimbăm sărbătoarea Domnului în sărbătoarea numelui. Nu-L puteți scoate pe sărbătorit din centru, pentru că El este Cel care împlinește prorociile care au fost făcute de Isaia și Zaharia cu aproximativ 700 de ani înainte. Spunea: spuneți fiicei Sionului, iată împăratul tău vine la tine, blând și clare, pe un măgar, pe un măgăruș, mânzul unei măgărițe, spunea cu aproximativ 700 de ani prorocii. A doua este sărbătoarea smereniei. Intrarea aceasta în Ierusalim este singurul moment din viața Domnului Iisus Hristos pe pământ când El acceptă să fie aclamat ca și împărat. El nu a întins mâna când a intrat în cetate să fie sărutată, ci El a plâns pentru cetate. Dacă ne uităm la viața Domnului pe acest pământ, de la naștere într-o iesle până la cruce, a rămas smerit. Pur și simplu a rămas smerit. Noi avem nevoie de smerenie în viața noastră. Fără ea, noi nu vom ajunge niciodată pe culmile împărăției acesteia. O ultimă sărbătoare pe care vreau să vă prezint, care face parte, să-i spunem așa, din sărbătoarea florilor, este curățirea templului. Iisus a intrat în templul lui Dumnezeu, a dat afară pe toți cei ce vindeau și cumpărau în templu, a răsturnat mesele schimbătorilor de bani și scaunele celor ce vindeau porumbei și le-a zis: este scris, casa mea se va chema o casă de rugăciune, dar voi ați făcut din ea o peșteră de tâlhari. Iisus a intrat în cetate și nu a mers la palat, ci s-a dus direct la templu, pentru că acolo a văzut gunoi. În templu ținem noi gunoiul și crezând că nu-l va vedea nimeni, îl ascundem în unele locașuri din templurile noastre. Mulți dintre creștinii din zilele noastre împart templul lor în două, o parte cu Dumnezeu și o parte cu Satana, și cu el și cu lumea. Dar Ioan spunea: nu iubiți lumea, nici lucrurile din lume. Dacă iubește cineva lumea, dragostea Tatălui nu este în el. Și lumea și pofta ei trec, dar cine face voia lui Dumnezeu rămâne în veac. Vă întreb, doriți să deschideți ușa ca Domnul să intre în templul vostru, să poată să facă curat? Acolo unde este întuneric, El este lumină. Observăm că după ce a făcut curat, a început vindecările. Lăsați-vă în mâna Lui, lăsați ca El să facă acele vindecări peste trupurile voastre. Unii dintre voi suferiți fizic, aveți boli fizice, alții suferiți psihic, alții suferiți
datorită păcatelor întunericului, nu puteți dormi nopțile, lăsați-vă în brațele Lui, lăsați pe El să curețe templul vostru. Astăzi e momentul să vă predați Lui. Nu mâine. Mâine s-ar putea să fie prea târziu. Mâine s-ar putea ca un virus, o mașină să te ucidă. Astăzi este momentul să vorbești cu El. Concluzia este că avem nevoie de curăția templului nostru, nu al altora. De atâtea ori ne uităm la alții, ce fac alții. Nu ne interesează alții ce fac. Când templul nostru este murdar, când templul nostru este îmbâxit în mucegai, când templul nostru este distrus, a nostru trebuie să-l curățim. Fiecare în dreptul lui trebuie să facă acest lucru. Și pe urmă vedem lucrarea Domnului în noi și vedem cum Dumnezeu lucrează în noi, în familiile noastre și cu copiii noștri. Și de încheiere vreau să vă spun că azi El este sărbătoritul, nu numele nostru, nu noi, și să ne ajute să rămânem smeriți în vremurile acestea, ca să putem ajunge pe culmile împărăției. Vă iubesc. Să fiți binecuvântați. La revedere!